Copilul care crește cu foarte multă critică și cu foarte multe țipete, în primul rând are cele mai mari șanse să dezvolte o traumă de respingere. Nu sunt suficient de bun, sunt defect, e ceva neregulă cu mine. Cred că e foarte important să ne putem da seama când este abuz și când o relație devine abuzivă și este foarte important să învățăm cum să ieșim de acolo. Există abuzul emoțional, da? Unde vorbim despre lipsă de respect, care se duce în jigniri, care se duce în foarte multe apelative pe care ni le adresăm reciproc sau în jurături. Acesta este din nou un abuz. Bine v-am găsit la un nou episod Glow by Ramona Podcast. Alături de mine astăzi se află Bogdana Păcurari, psihoterapeut, alături de care voi vorbi despre abuzuri, voi vorbi despre traume, nu-i așa, și despre cum ele ne influențează poate viața de adult mai departe. Îți mulțumesc că ești aici, este o onoare și o plăcere să te am alături de mine. Și pentru mine, să știi. Și vom începe cu o întrebare dificilă, grea, apăsătoare. Ce este de fapt abuzul? Unde se termină un conflict normal și unde începe abuzul? Ce întrebare bună. Și să știi că mi se pare o întrebare și mai bună, mai ales având în vedere contextul acesta și anume faptul că suntem o generație care vine în urma foarte mult abuz, o generație care vine post-comunistă și care a fost crescută cu foarte mult abuz. Și cumva, din fericire, am putea spune, datorită faptului că avem acces la foarte multă informație astăzi și la terapie, am început să lucrăm aceste răni pe care le-am acumulat și abuz cu care am crescut și pe care l-am trăit și am început să ne dăm seama că ce ni s-a întâmplat și că e nevoie să facem ceva diferit. Și cumva asta se vede și în modalitatea în care încercăm să ne educăm acum copiii să fie cu mai puțin abuz sau cu zero abuz. Și aici, din păcate de data aceasta, datorită faptului că venim cu o experiență atât de mare de abuz ca și societate, o mare parte dintre noi nu mai știm cum să-l recunoaștem și atunci am putea să vedem abuz peste tot. Și am putea să vedem o relație ca fiind abuzivă și dacă nu este, o relație ca fiind toxică și dacă nu este. Poate motiv pentru care suntem astăzi la cea mai mare statistică, cea mai mare preponderență a divorțului, cele mai multe divorțuri de până acum, poate și pentru că ne-a scăzut capacitatea de a face față disconfortului, pentru că nu știm să creăm relații sănătoase, dar și pentru că vedem abuz și acolo unde nu este. Și atunci, cu atât mai mult mi se pare importantă întrebarea și foarte faină, pentru că cred că e foarte important să ne putem da seama când este abuz și când o relație devine abuzivă și este foarte important să învățăm cum să ieșim de acolo, dar uitându-ne și la ce ne face pe noi să rămânem acolo și care sunt motivele pentru care am ajuns în această relație și nu cu formă de judecată, ci cu forma de a înțelege ce se întâmplă cu noi, de unde venim și de ce acceptăm asta și apoi cum să ajutăm persoana să iasă de acolo, dar în același timp și cum poate experiența noastră de abuz ne face astăzi să fim foarte puțin toleranți la experiențe, nu știu, poate legate de conflict sau poate unde apare și furia care se poate transforma în agresivitate care sigur nu e niciodată una bună sau de bun augur într-o relație, dar asta nu înseamnă că relația aceea per se este toxică și noi trebuie să ieșim din ea, ci că poate avem nevoie să învățăm modalități mai bune de a face față unui conflict și de a-l gestiona încât să nu ajungem la comportamente care pot deveni toxice sau pot deveni abuzive. Deci cred că pentru început ar fi important să delimităm aceste două extreme în faptul că, nu știu, un abuz e foarte clar atunci când vorbim despre agresiune fizică, acolo este clar un abuz. Da, nu e nimic de discutat, nu e nimic de justificat, nu există ceva din ce eu am făcut ca să justifice agresiunea ta fizică. Punct. Da? Mai departe, de ce am ajuns la asta? Ce a contribuit la asta? Ce din mine mă face să fiu aici? Ce din tine te face să răspunzi așa? Asta se poate discuta și putem să vedem care sunt factorii care au adus acolo, dar el nu
nu putem să-l negăm, nu putem să spunem că n-a fost așa, nu putem să-i spunem altfel, este un abuz. Apoi mai există abuzul emoțional, da? Unde vorbim despre lipsă de respect, care se duce în jigniri, care se duce în foarte multe apelative pe care ni le adresăm reciproc sau în jurături. Acesta este din nou un abuz. Din nou, putem să discutăm despre cum am ajuns acolo, ce ne face pe fiecare dintre noi. Uneori sunt amândoi abuzivi, amândoi vorbesc unul cu altul așa, hai să vedem ce ne face să spunem asta, hai să vedem unde este lipsa noastră de control, ce fel de emoții au dus aici și pe care nu am știut să le gestionăm, de ce ne face să spunem asta. Și apoi mai există partea cealaltă de abuz care este, să zicem, mai pe sub masă așa și pe care încercăm să o disimulăm și să spunem că nu e abuz, dar și acelea sunt formă de abuz, cum este acea tăcere care se așterne după conflict, de zile întregi, cum spunem în engleză, acest silent treatment, în care nu ne mai vorbim zile întregi, în care folosim tăcerea ca o formă de pedeapsă, în care ne retragem comunicativ și relațional de acolo, nu mai adresăm cuvinte celuilalt, nu mai vorbim, nu se mai poate apropia celălalt de noi, nu vrem să reabordăm subiectul, acesta este tot un abuz. Apoi se duce în toată partea cealaltă legată de acest ghosting pe care îl folosim acum destul de des. Nu putem să dăm ghost omului care dormim în aceeași încăpere, dar acel silent treatment, acele zile întregi în care nu ne vorbim este același lucru. Deci este tot sub formă de pedeapsă și tot sub formă de abuz și de aici pot să derive multe altele. Poate să fie și lipsa sexului în această categorie, poate să fie și lipsa oricărui fel de intimitate, îmbrățișări și cuvinte și așa mai departe. Și de asemenea pot fi foarte multe activități sau acțiuni din categoria nu-ți mai dau, ți-am luat ceea ce ți-am dat. Da? Activități ce urmează să le facem împreună, lucruri pe care le făceam unul pentru celălalt, dar și acelea pot fi sau împreună pot duce la un abuz. Bogdana, vreau să-ți mărturisesc că sunt și mai bucuroasă că te-am adus la podcast, pentru că mi se pare extraordinar ce am auzit mai devreme. Nu mă așteptam. Eu personal nu credeam că acest ghosting este și el o formă de abuz. Da. Mă așteptam să fie, nu știu... Stai și te gândești un pic, dacă luăm cazualistica. M-a înjurat, mi-a vorbit urât, iar eu, ca formă de a-mi arăta nu știu, statutul de victimă, nu vreau să mai vorbesc cu el timp de 3 zile. Deci, practic, și eu sunt... Da, practic este abuz pe abuz. Și de ce? De ce? Pentru că este ca și partea aceea în care dacă eu ți-am dat ție o palmă și tu îmi dai mie o palmă înapoi, nu e abuz pe abuz, degeaba o să zici eu doar m-am apărat. Bine, dar apărare înseamnă și să pleci, apărare înseamnă și să spui eu nu sunt de acord cu asta, nu voi accepta asta, apărare înseamnă și să spui wow, tu chiar m-ai lovit, adică wow, tu chiar ai dat în mine, aici am ajuns, eu nu voi accepta așa ceva, aceasta este ultima dată când noi ne vedem, atunci nu mai este ghosting. Este o formă de conștientizare. Bineînțeles, pentru că în momentul acela ți-am spus, ți-am arătat surprinderea mea, ți-am arătat tristețea și dezamăgirea mea și am pus o limită în care ți-am spus că eu nu voi accepta așa ceva și te-am și anunțat ce urmează să se întâmple. Aceasta este ultima dată când noi ne vedem. Bun. Da? Și atunci comportamentul meu ulterior de a nu mai avea o comunicare cu tine, de a nu-ți mai răspunde, de a nu-ți mai scrie, este unul justificat și comunicat. Ghosting-ul este partea aceea în care eu sunt într-o comunicare cu tine sau într-o relație cu tine, după care 3 zile eu nu mai răspund la telefon. Ok. Am dispărut pur și simplu. Și tu nu știi ce mi se întâmplă, ce-i cu mine, unde am dispărut, sunt bine, am pățit ceva, ai făcut tu ceva, ce s-a întâmplat? Și apoi eu peste 3 zile vin și spun, dar nu s-a întâmplat nimic, dar life as usual, mi-am văzut de treabă, de toate alea, sunt aici în relație cu tine. Ce? Exact. Cum adică? Foarte bine punctat, da. E interesant, e foarte interesant ce spui aici. Și totuși, ai punctat niște lucruri, că sunt multe forme de abuz pe care uneori poate femeile, și zic femeile, subliniez, nu le văd într-o relație.
Există semne pe care să le putem recunoaște, semne timpurii ale unui agresor, dar pe care le ignorăm pentru că, nu știu, suntem îndrăgostite? Cu siguranță. Și care ar fi? Cu siguranță sunt Semne. foarte multe semne și știi, de foarte multe ori pe canapea, clientul din fața mea, bărbat sau femeie, îmi contează. Dacă abuzul nu are gen feminin sau gen masculin. Clientul de pe canapea, în momentul în care discutăm, zice singur, păi și am simțit de la început. Și eu zic, ok, prin ce? Păi am simțit și prin asta și prin asta și am simțit că este ceva neok. Și m-am mai întâlnit cu formele astea, dar am zis, ei, nu, că n-are cum. Da? Și atunci este fraza aceea foarte cunoscută, e în engleză, dar o să o și traducem ca să și așa mi se tot reproșează că vorbesc foarte mult în engleză. Și mie cu englezismele, e ok. Da, și zice, da, o traducem să fie pentru toată lumea și zice, the same red flags you see in the beginning will be the same red flags that will end the relationship. Și spune că aceleași lucruri pe care tu le vezi la început și îți bat așa puțin lampa, știi? Parcă nu-mi place că fumează, că pentru mine e o limită. Parcă nu-mi place că consumă alcool. Da, parcă totuși e că nu consumă atât de mult. Sau parcă nu-mi place că, nu știu, nu are grijă de el sau nu se duce la sport sau, nu știu, nu se îngrijește, nu face nimic pentru el, mănâncă dezorganizat. Da, nu mă uit la lucrurile astea și nu le observ. Sau, astea sunt așa foarte ușor de observat, dar mai sunt celelalte. Care este relația cu familia de bază? Care este relația cu foștii parteneri? Care este relația cu propriul copil? Care este relația cu prietenii lui? Care este relația cu jobul? Care este relația cu propriul control? Cum stă cu propriul control? Al emoțiilor, al banilor, al jobului, al timpului? Cum stă cu toate lucrurile astea? Și acestea sunt semne de la început, dar pe care nu le observ din două motive. Odată pentru că în ghilimele, feromonii, da, e foarte multă chimie și e foarte multă relație între noi la început pozitivă. De ce? Pentru că fiecare scoate tot ce e mai bun din el. Da? Dar să zicem că nu suntem în categoria aceea în care oamenii scot cei mai buni din ei manipulativ sau pentru a obține ceva. Deci scoatem asta din ecuație. Dar la modul cel mai realist, la începutul relației scoatem cei mai buni din noi, nu doar într-o relație de iubire, și într-o relație de prietenie, și într-o relație profesională, pentru că energia cu care intrăm într-o relație nouă e una foarte pozitivă și noi vrem să arătăm celuilalt câte lucruri știm, ce bine ne descurcăm, de ce suntem valoroși și așa mai departe. Adică dopamina pe care o simțim în interior și dorința de validare reciprocă te face să faci lucrurile cele mai bune. Asta 1. 2. Feedback-ul de la celălalt pozitiv, pentru că și el vrea în aceeași măsură să construiască cu tine, dar repet, este și profesional, este și din prietenie, nu numai din iubire. Da? Dar pentru că și celălalt vrea să-ți arate ție ce om valoros este, și el vine și face. Și atunci este un schimb reciproc, fără ca fiecare să se gândească, dar tu cât mi-ai dat, dar eu cât ți-am dat, dar suntem pe la egalitate, dar dacă tu îmi dai mai mult, dar dacă eu îți dau mai puțin. Încă nu sunt acolo, nu. Da. Suntem pe partea aceea de dopamină foarte multă, asta 1, și 2, pentru că te simți foarte bine primit, da? Pentru că celălalt este curios să te descopere, să te cunoască, da? Atunci e foarte deschis și vezi deschiderea lui și atunci simți că vrei să fii acolo. De aceea eu de foarte multe ori în terapiile cu cuplurile pe termen lung, unul dintre punctele pe care le urmărim în terapia de lucru ca și strategie este: hai să vorbim despre povestea relației voastre. Hai să vorbim despre cum v-ați cunoscut. Și ei râd, că eu le spun, vreau povestea aceea în care tu spui, și mă uit la el, am văzut într-o zi de vară, stătea pe o bordură cu o rochie verde și cu o sticlă de bere lângă. Și ei râd amândoi. Pe bune chiar așa? Pe bune chiar așa, pe aia o vreau, povestea aceea. Și exemplul pe care l-am dat chiar este dintr-o poveste reală. Da? Și atunci îi zic și zâmbesc amândoi. De ce zâmbesc amândoi? Pentru că în momentul respectiv ne-am dus exact la T0. Și T0 a fost un moment foarte frumos. Când era foarte frumos. Exact, și vine zâmbetul direct. Și în momentul în care povestești despre cum a fost prima întâlnire, primele momente, primele părți ale relației, să vezi cum se luminează la față și de unde s-au așezat pe canapea doi oameni morocănoși care eventual stau și cu spatele unul la altul, începi și se deschid. Da? Și atunci asta înseamnă cumva că
în momentele respective noi creăm niște fundamente atât de valoroase relației și ca să mă întorc la de ce strategia asta în terapia pe termen lung cu relațiile pe termen lung, pentru că tot ce am construit la început în baza acelei energii foarte pozitive, noi avem nevoie să aducem astăzi înapoi. Și atunci, prin aceste exemple, îi fac să înțeleagă că în ei, în interiorul lor, sunt tot acele părți de admirație unul față de celălalt, de iubire unul față de celălalt, de dorință de a fi acolo, de bunătate unul față de celălalt, lucruri pe care nu și le mai arată astăzi reciproc, sau mai bine zis, uneori le fac instinctual, sunt lucruri pe care le facem zi de zi unul pentru celălalt, dar nu ne mai uităm la ele. În primul rând le luăm de-a bune și în al doilea rând sunt atât de acoperite de toate conflictele pe care le avem astăzi, datorită faptului că suntem care pe care. Fiecare vrea să demonstreze că el are dreptate și nu ne uităm la faptul că, de fapt, există puncte de adevăr în povestea amândurora. Și dacă am putea să luăm părți din povestea amândurora, atunci poate că chiar am putea să creștem. Dar nu mai știm să ne spunem ce zici dacă te duci să-ți iei cămașa roz? Stă mai foarte bine, mult mai bine decât coasta albastră. Nu, noi spunem, iar ți-ai luat cămașa aia, nu știi că e veche, că e urâtă, nu-ți stă bine cu ea, iar te-ai îmbrăcat așa. Trebuie să învățăm să alegem și altă cale, nu? Păi nu? Comunicarea, felul în care spunem lucrurile, da, interesant. Adică ce spui tu aici este o redescoperire, Da. nu? A persoanelor care, nu știu, pe care s-a așezat un pic praful după poate o relație de mai mulți ani. Da, s-a așternut praful acolo unde este singurătatea în doi. Există și cupluri de genul acesta și le am pe canapea, dar să știi că de foarte multe ori de fapt este furtună, tunete și fulgere, încă după 10 ani sau după 20 de ani. Acolo este atât de multă încă fricțiune și conflict și relații, au o relație de fapt foarte puternică, ei nu-și dau seama. Dar că e acoperită de tunete și fulgere și nu mai pot să vadă că soarele la se chinuie săracul să iasă și ar veni și niște curcubeu dacă te uita un pic în partea opusă. Pentru asta există, uite, terapia și psihoterapeuți care să ne ajute. Da. Și sper ca oamenii să-și îndrepte mai mult atenția, cei care suntem în cuplu și care poate traversăm așa perioade dificile. Că Asta ar fiecare fi relație grozav. va avea momente de suișuri și coborâșuri și mă gândesc că acum Asta în ar fi 2026 e frumos să alegi să te vindeci sau să încerci măcar înainte să rupi o relație. Asta ar fi grozav. Dacă poate, nu știu, privința terapiei individuale s-au mai făcut progrese și există și din ce în ce mai mulți specialiști. Din păcate, în privința terapiei de cuplu, nu prea avem specialiști în România, cu adevărat specialiști, adică oameni care să-și fi făcut formări pe terapie de cuplu. Psihologia fiind și psihoterapia fiind încă un domeniu de nișă în România, adică acum 2 ani când echipa mea de branding mi-a făcut strategia, știu că a zis 10% din români se duc la psiholog. Ei, n-are cum, suntem tot la 10%, nu abia-am ajuns la 10%, nu se poate, am zis. Ei, din aia 10%, sub 5% se duc la cuplu. Și atunci, pentru că sunt atât de puțini cei care se duc la terapia de cuplu, nici nu prea există justificare ca oamenii să se formeze în domeniu și pentru că atât de puțină cerere este pentru terapie în general, psihologii nu își permit să se specializeze atât de tare și atunci fac de toate. Făcând de toate, e un fel de, știu să fac, dar nu atât de bine, că e un fel de medicină generală, nu prea știu eu să fac chirurgie, dar eu zic că fac. Ok. Da? Și atunci, din păcate, am avut atât de multe cazuri pe canapea de oameni care erau deja divorțați sau de oameni care au venit la punctul final, am încercat terapia de cuplu, n-a funcționat. Ok, ce ați încercat mai exact? Sau cum a arătat asta? Pe de o parte. Pe de altă parte, de multe ori, și terapia individuală este un proces foarte greu, pentru că canapeaua terapeutică, și eu zic asta destul de des, nu e una confortabilă. Nu e foarte confortabil să stai pe ea. Nu e una atât de comodă și nu întotdeauna îți vine să te duci. Nici la terapie individuală. Dar pe la terapie de cuplu, unde de foarte multe ori, chiar azi dimineață, mi-a zis un cuplu care m-a văzut înainte să vin la tine și mi-a zis de fiecare dată când plecăm de aici și ne urcăm în mașină, jumătate de oră mai târziu când ajungem la destinație, niciunul n-a zis niciun cuvânt. Păi da, pentru că ne-am văzut până acum de 4 ori.
abia începem să deschidem subiectele și să scormonim acolo. E normal că este foarte dureros. Încă nu suntem la cum să închegăm și cum să reparăm. Abia începeți să spuneți ce vă doare. E ca și când noi încă deschidem rănile acum. E normal să fie așa. Și atunci, și dacă nimerești un specialist, s-ar putea să n-ai răbdare și să nu ai suficientă fix reziliență să stai pe canapea. Pentru că un proces de terapie, oricum și individuală, durează mult, dar un proces de terapie de cuplu durează minim un an. Da, mai devreme de 6 luni, slabe șanse să vezi ceva realizabil decât dacă, și asta spun destul de des, este o relație la început. Și din fericire, în ultimii ani am avut multe relații care au început să vină mulți clienți care au început să vină la terapia de cuplu, recunosc că unii impulsionați de mine din terapii individuale, hai să ne vedem și împreună, hai să vă sprijin și împreună. Și dacă vin la început, în primii ani ai relației, când încă nu s-au căsătorit, când încă n-au făcut copii, când se pregătesc să facă copii, când se pregătesc să iau decizii mari, atunci încă există legătura aia puternică între ei și atunci sunt mult mai deschiși să audă feedback-ul unul de la celălalt. Ok. Dar să ținem minte totuși că, iată, terapia e dureroasă la început, dar poate fi o reușită la final. Da. Să știi că o să trecem la o categorie, un segment, iarăși așa, un pic apăsător. Până să ajungem la partea despre copii, vreau să trecem prin copilărie. Copilăria ne modelează viața de adulți. Așa e. Și nu e un clișeu, cum se spune. E o realitate. O să pun o primă întrebare iarăși dificilă. Ce se întâmplă în creierul unui copil care crește într-o casă cu țipete, cu o critică, cu tensiune constante? Apropo de critică și țipete care fac parte tot din abuzul emoțional. Da. Și e foarte important să precizăm asta. De asemenea, tot din abuzul emoțional face parte și neglijența, adică absența, adică acolo unde nu este nimic, adică acolo unde copilul este lăsat singur, unde este deprivat și neglijat emoțional. Ăla este tot abuz, doar că este abuz prin absență. Iar un copil, atunci când crește într-o casă cu țipete și cu foarte multă critică, și am avut foarte multe cazuri pe canapea și probabil într-o oarecare măsură am trecut aproape cu toții prin asta și oarecum cred că de multe ori ne-am considerat privilegiați că am trecut doar prin asta și nu prin, nu știu, lucruri care se spărgeau și vânătăi și sânge și așa mai departe. Am putea să spunem de multe ori și asta. Dar de foarte multe ori când clienții zic pe canapea, n-am de ce să mă plâng, că ai mei nu m-au bătut sau ai mei nu se băteau între ei. Ok, bun, good for you, dar asta nu înseamnă că ai suferit mai puțin decât cei care au trecut prin asta. Adică suferințele nu sunt comparabile, în primul rând. Fiecare interpretează și rămâne cu niște experiențe pur personale și în funcție de experiența proprie și nu sunt nici de judecat, nici de criticat și nici într-un caz de comparat. Nu sunt ale mele mai rele decât ale tale și invers. Dar copilul care crește cu foarte multă critică și cu foarte multe țipete, în primul rând are cele mai mari șanse să dezvolte o traumă de respingere / deficiență, defectiveness, rușine. Nu sunt suficient de bun, sunt defect, e ceva neregulă cu mine, dacă critica și țipetele erau la adresa lui, da? Atunci, în primul rând, va dezvolta această rană, această traumă, se va considera respins, va considera că este ceva neregulă cu el. Copiii nu pot să perceapă critica decât undeva minim după 12 ani, când începe cortexul prefrontal să capete mai multă putere și încep să aibă discernământ în privința analizei, sintezei și așa mai departe. Până atunci copiii învață doar prin feedback pozitiv și fiecare feedback negativ pe care îl dăm, copilul îl face ca fiind despre el. Nu poate să facă diferența dintre comportament și el însuși. Și atunci, în momentul în care crește cu țipete și cu critică, el crede că e ceva neregulă cu el. Și al doilea motiv, dincolo de partea de creier, al doilea motiv este că
părinții pentru copil sunt un zeu. Sunt niște figuri, ceva wow, da? Sunt niște zei persoane în care își încredințează viața, da? Care au grijă de ei din toate punctele de vedere. Și atunci, în momentul în care părintele vine cu o critică la adresa copilului, el zice, ok, deci la mine este problema, că nu o să greșească mama. Eu sunt problema, la mine e problema, e ceva în regulă cu mine. Și apoi în viața de adult va deveni fix acel adult care va spune nu sunt bun de nimic și care va simți în continuare că e respins. Da, și aici există mai multe tipuri de coping, de mecanisme de apărare, în funcție de temperamentul copilului și de stilul de atașament. Copiii pot dezvolta comportamente în extremă la aceeași rană. Rana este asta, iar coping-ul poate să fie submisiv, nu o să spun niciodată nimic, nu o să-mi impun punctul de vedere, o să renunț la nevoile proprii, sacrificiu, lipsă de limite și o să găsesc persoane de care să fiu dependentă sau care să reprezinte autoritatea sau care să ia decizii pentru mine, da? Și o să replic modelul pe care l-am primit în speranța că mi se va vindeca rana, adică persoana din prezent adultă nu mă va mai abuza. Sau partea cealaltă, extrema cealaltă, a copiilor care manifestă contravoința, care devin rebeli, care sfidează autoritatea, care nu pot să stea în sarcini cu disconfort, pentru că de fiecare dată le va fi teamă de eșec și atunci provoacă lucrurile respective. Și atunci sunt acei copii deveniți adulți care nu pot să stea niciodată într-un loc, nu pot să facă față disconfortului, nu pot avea relații profesionale și așa mai departe. Și mai există categoria 3, aceea în care oamenii devin extrem de perfecționiști, deci nu doar perfecționiști, am folosit intenționat aceste două cuvinte, adică un perfecționist dus la extremă, să nu greșească niciodată, să fie mereu perfect, standarde nerealiste în mod constant, ating un obiectiv, se duc la următorul și tot așa, niciodată nu va fi suficient, niciodată nu va fi destul, întotdeauna se poate mai bine, pentru că nu pot să stea cu experiența eșecului sau cu experiența faptului că nu sunt destul sau nu sunt suficienți. Ok, dar ce urme lasă expresii precum nu ești bun de nimic, m-ai dezamăgit? De ce nu poți fi ca alții? Tot timpul a existat comparația asta între copiii mai buni chiar și la școală. De ce tu nu poți să fii ca, nu știu, ca Mihai? Da. Cu 10 pe linie și nu știu cum. Ce se întâmplă într-un copil? Tot așa, ce mă interesează și cred că îți dai seama că mergem un pic spre exact ce spuneam și în intro, cum toate abuzurile astea până la urmă lasă urme în viața de adult al unui copil. Da. Păi, dincolo de rana aceasta de respingere și a faptului că pot fi iubit doar dacă sunt perfect, pot fi iubit doar dacă nu greșesc, pot avea relații doar dacă sunt impecabil, da? A doua rană ce se dezvoltă va fi teama de abandon. Că sunt în relație și sunt acceptat și sunt iubit doar atunci când performez, altfel voi rămâne singur. Dar, Bogdana, ce se întâmplă cu un copil care își vede mereu mama plângând? Aici, din nou, depinde foarte mult de mecanismele de apărare ale copilului, depinde foarte mult de tipul de copil. Însă, de cele mai multe ori ce se întâmplă, și aici este un subiect întreg de dezvoltat, este că copilul se va simți dator să îngrijească părintele respectiv, se va pune în papuși de adult și va simți nevoia să îngrijească părintele respectiv, să-l facă să se oprească, să-l facă să nu mai plângă. Dar și atunci va fi el persoana de sprijin pentru părinte și își va lua acest rol. Deci o să iasă din rolul de copil, nu o să se mai ocupe cu ce ar trebui să se ocupe la vârsta lui, ci se va ocupa în cum să nu mai fac pe mama să plângă.
o să devină acest salvator al mamei, da? Și aici sunt foarte multe tipuri de coping, printre care cel de ADHD. ADHD-ul de foarte multe ori apare ca traumă. ADHD-ul poate să vină din foarte multe motive, poate să vină și din punct de vedere al dezvoltării creierului, dar unul din motive este efect la traumă. Una dintre traume la care copilul manifestă ADHD-ul este depresia mamei. Și dacă să te gândești un pic, are foarte mult sens. Eu de foarte multe ori spun că psihologia e matematică. Pentru că în momentul în care mama este foarte tristă, nu se poate ridica de pe canapea, plânge zile întregi, ore întregi, trece printr-o depresie. Adică, da? Copilul, cât de mic e, va face orice poate în momentul respectiv să-i atragă atenția și o să devină hiperactiv. O să facă tot felul de lucruri, da? Mai multe și mai multe și mai multe, să scoată pe mama de acolo, pentru că a văzut din experiență că dacă se prostește, râde, sare, începe să facă chestii, ea trebuie să se ridice, se trezește sau zâmbește. Și atunci a observat prin experiență că manifestându-le pe astea, mama se simte mai bine. Ce explicație fantastică, are foarte mult sens. Da. Are foarte mult sens. Da, asta e unul dintre coping-uri. Un alt tip de coping este când își vede părintele că renunță la viață, că viața nu are sens, că viața nu are scop, că viața nu are motivație, că nu are disciplină, că nu are grijă față de sine, nu? Că ce-i depresia, toate lucrurile astea la un loc, o să modeleze acel comportament. Bun. Și sunt acei adulți de la mine de pe canapea care spun, eu nu înțeleg de unde am toate lucrurile astea. Nu se pot bucura de nimic, sunt tot timpul negativiști, sunt tot timpul anxioși, tot timpul văd doar lucrurile rele, nu reușesc să se bucure de lucrurile bune sau când sunt lucruri bune se gândesc că oricum urmează ceva nasol. Nu știu să caute bucurii în viața lor, nu știu să profite de ele, pentru că ei n-au văzut viața așa. Și atunci au o depresie de fond, au un fond depresiv pe care îl duc ei toată viața și nici nu știu ce li se întâmplă. Nu înțeleg de ce sunt. Ei pur și simplu nu știu că există țări în lumea aceasta în care 90% din timp e soare. Pentru că ei au trăit într-o țară în care 95% din timp e înnorat sau plouă. Da. Haideți să trecem un pic de la vârstă fragedă, cum vorbim despre copilași care, iată, pot fi expuși la tot felul de abuzuri și mai apoi traumele vin, la copii puțin mai mari, care se duc un pic spre zona de adolescență. Uh-huh. Când un copil are o criză de nervi și vorbim poate deja de un adolescent, să spunem, are o criză de nervi, cum trebuie părintele să conceapă, să perceapă și să rezolve sau să gestioneze un astfel de comportament? Pentru că eu sunt sigură că auzi des, nu mă mai înțeleg cu el sau cu ea, pare că mă detestă sau nu mă mai suportă, nu mai am ce să-i fac. E alt copil, unde e celălalt pe care l-am cunoscut timp de 12 sau de 13 ani, nu? Exact. Da, adevărat. Aud asta destul de des. Și e și o metaforă pe care eu o folosesc atunci când explic acest lucru. Copilul la adolescență reia toate capitolele de la 3-4 ani. Este același comportament cu alte tipuri de manifestare. De ce? În primul rând, pentru că acolo la 3-4 ani, uneori începând de la 2, acum copiii sunt mult mai precoce, da? Începe procesul de cristalizare, începe procesul de formare a identității. Cine sunt eu? Cine sunt eu în raport cu mine, cu propriul corp și cine sunt eu în raport cu tine și cine ești tu în raport cu mine? Da? Pentru că până la 2-3 ani e o simbioză foarte puternică între mamă și copil de multe ori, dar oricum între copil și proprii părinți. Dar după aceea, începând teoretic de la 3, începe o creionare a propriei identități, grădiniță, copilul începe să scape de pampers, să mănânce singur, să aibă prieteni, să aibă relații în afara casei și începe să-și creioneze propria identitate în conformitate și cu limbajul, capacitatea de control a propriului corp, da? Și așa mai departe. Și atunci el
forțează foarte mult limitele ca să vadă până unde este el și până unde poate și de aici încolo ce se întâmplă. Da? Și atunci are nevoie de niște părinți care să-i conțină acele tantrumuri. De aceea îi spune de terrible stew și după aceea 3-4 ani. Haos total, cu trântit de uși inclusiv, cu nu te mai înțelegi pe el, nu mai poți scoate din magazin că s-a pus pe jos și așa mai departe. Da? Și e haos din toate punctele de vedere. Nu mai vrea să se culce, nu vrea să trezească, nu vrea să mănânce, nu vrea să se schimbe. Adică o luptă a lui cu propriul corp în conformitate cu controlul pe care tu vrei să-l exerciți asupra mea. Și eu vreau să arăt că e propriul corp și eu mănânc dacă vreau și când vreau, mă culc când vreau și mă schimb când vreau. Dar tu, pentru că ești adult și ai o foarte mare putere asupra mea, pentru că eu am doar 3 ani, tu reușești să mă conții și eventual să-ți impui punctul de vedere sau să manifeste abuz și așa mai departe, pentru că controlul și puterea copilului e limitată. Ei, mulți ani mai târziu am ajuns la adolescență care și astăzi este foarte precoce, nu mai avem pubertate, deja am trecut la adolescență direct de pe la 12-13 ani, da? Și părinții sunt puzzled, nu înțeleg nimic. Nu mai înțeleg nimic, trântește uși, se încuie în cameră, nu mai vrea să mă lase să intru, e haos, dacă intru acolo, nu știu, pot să e mâncare, nu știu câte zile, haine aruncate, are o revoltă. murdare, Da. Nu mă înțeleg cu el, nu răspunde la telefon, nu vine acasă și așa mai departe. Și eu zâmbesc și zic, dar cum, mai ții minte cum era acolo pe la 3-4 ani? Nu înțeleg ce vrei să zici. Hai să ne amintim un pic. Atunci zic, e același lucru, pentru că la adolescență, dacă aici s-a format, identitatea aici se cristalizează. Din nou, cortexul prefrontal se dezvoltă și mai mult, crește foarte mult creierul în putere, din punctul acesta de vedere se dezvoltă foarte mult și atunci copilul simte foarte tare nevoia din nou să-și testeze propriile limite, se dezvoltă corpul foarte mult, se duce înspre adult, nu înțelege nici el ce se întâmplă în propriul corp, capătă din nou foarte multă putere, dar în același timp și foarte multă sensibilitate. Și, în același timp, începe să intervină influențele din exterior, ca la 3-4 ani, copiii din grădiniță, învățătoare, alte modele. Și aici vin colegii, peers, da? Și alte modele din exterior sau alte modele din internet, social media și așa mai departe. Și dintr-o dată nu mai este părintele în centrul universului și nici nu mai prezintă aceeași putere sau același control, pentru că eu acum am mai multă putere și mai mult control decât copilul de la 3 ani. Nu mai poți abuza atât de ușor, că am un pic mai multe de spus. Și atunci de aceea e mai puternic pentru părinți. Pentru că pe cel de la 3 ani poate i-ai pus o suzetă în gură sau poate l-ai strâns în brațe până când l-ai convins să tacă. Dar pe ăsta de la 14 ani ce poți să-l faci? Eventual să-l bați sau ce să-l faci? Ce să-i faci? Că părinții spun, ei iau telefonul și ce ai rezolvat? Dacă i-ai luat telefonul, ai rezolvat ceva? Am pedepsit să nu știu ce. Bun, și... Chiar a funcționat? Da. Adică nu, n-a funcționat. Păi evident că n-a funcționat. Cum să funcționeze? Exact asta e întrebarea mea. Care e până la urmă diferența între disciplină și pedeapsă? Asta nu este disciplină. Cum facem diferența sau cum facem să nu ne pierdem răbdarea în situațiile astea, ca părinți? Sunt 2 lucruri diferite. Ok. Deci cum să introducem disciplina e una și cum să ne pierdem răbdarea e alta. Pentru că, încă o dată, poate acolo la 2-4 ani ești același și îți pierdeai răbdarea și poate dacă loveai copilul se potoleau lucrurile, căci cine nu se potolește la tortură, nu? Și așa copilul tace, ce să facă dacă tu l-ai abuzat în diverse forme? Da? Dar nu mai merge așa la 13-14 ani și atunci tu simți nevoia de mai mult. Atunci cum să ridici miza mai mult? Ce poți să iei cel mai mult? Cel mai important lucru pentru copil o să fie telefonul, nu? Dar ce va face în momentul respectiv copilul? Ca și noi toți. Când vine cineva și ție ceva, ce simți? Furie, ranchiună, frustrare, nervi, nu? Și ce faci? Îți vine să fii agresiv, nu? Vrei să te răzbuni. Nu? Și ce poate să facă un copil? Pentru că, din nou, nu are discernământ, liber arbitru, putere, competență, nu are autonomie, nimic. Ce poate să facă? Minte, ascunde. Nu? Ce rămâne de făcut? Pentru că, zic ca mama, dar fac ca mine. Da, pentru că și eu am contribuit la asta. Asta nu este disciplină. Cu disciplina trebuia să încep de dinainte.
În momentul în care am pus limite și în momentul în care am spus, uite, nu este prea sănătos pentru tine să te culci la ora 2 noaptea, la 12 noaptea, să mănânci junk food, să te trezești la 12, să stai toată ziua pe telefon. Asta trebuia, am pierdut trenul ăla de mult. Unde am fost? Nu mai îmi place cine a devenit, dar cum am contribuit la cine a devenit? Pentru că una dintre cele mai mari probleme ale generației noastre este că nu suntem prezenți în viața copiilor noștri. Și atunci, pe aceea nu mai îmi place cine e. Păi, da, eu cred că am ratat niște lucruri legate de, apropo de neglijența emoțională și fizică a copilului meu. El a devenit cine este astăzi în absența mea. Eu cu ce autoritate mai vin acum să schimb asta? Pe de o parte. Dar am și categorii de părinți care au fost prezenți și sunt prezenți și au făcut lucrurile, să spunem, aproape bine, adică fără greșeli semnificative, să spunem că nu a fost abuz acolo decât poate, nu știu, extrem de rar, da? Să zicem că sunt părinți suficient de buni pentru că și-au dat interesul mereu și n-au făcut greșeli grave. Și cu toate astea, și asta e important cumva și pentru cei care ne ascultă, să înțeleagă că și atunci când tu faci lucrurile bine și ești un părinte prezent, copilul tot poate să provoace limitele și copilul tot poate să aibă comportamente care sunt neok, pur și simplu pentru că asta e etapa prin care trece. Eu, de exemplu, când ai mei erau mici, de acolo la 2, 3 ani, 4 ani, eu știam ce trebuie să fac și am și norocul că stau destul de bine pe limite în general și nu am cedat niciodată, dar chiar și dacă nu am cedat niciodată, asta nu înseamnă că mâine copilul meu nu a încercat să obțină încă 10 minute la desene. Chiar dacă eu am stat pe limite acolo, asta nu înseamnă că limitele mele n-au fost bune sau că n-au funcționat. Înseamnă că eu trebuie să înțeleg că asta e treaba copilului, să forțeze limita. Și chiar dacă eu la 15 ani am spus ai voie până la ora 11, eu nu pot să nu mă aștept că el o să forțeze limita și o să vrea până la 12 și mâine și poimâine și peste o lună. Pentru că asta este treaba lui. Și pentru că s-ar putea ca limita pe care eu o pun să fie într-o contradicție foarte mare față de ce au voie alți copii. Și atunci frustrarea lui devine și mai mare și el să încerce mereu să obțină un pic mai mult de la mine. Și totuși stau și mă gândesc la partea asta cu adolescența. Pentru că deja mi-ai explicat de ce adolescentul ar începe să mintă sau ar începe, uite, să se închidă, să nu mai comunice. Practic, odată cu pedepsele sau cu lucrurile care vin la extremă, ei reacționează. Dar cum reacționăm noi ca părinți când aflăm ceva șocant despre copilul nostru adolescent? Ce întrebare bună! Asta este o situație destul de des întâlnită, pentru că, sigur, putem să luăm foarte multe șocuri de-a lungul timpului și putem să fim luați prin surprindere de multe ori. Și probabil cel mai important lucru pe care putem să-l facem este să respirăm. Da? Și uite așa cum suntem noi aici amândouă să tăcem un pic. Ok. M-a luat foarte tare prin surprindere ce mi-ai zis. Cred că am nevoie de un pic de timp. Și cred că o să mă ridic un pic acum. Mă duc să-mi pun un pahar cu apă. Dar revin. Dar cred că am nevoie de 2 minute de pauză. Da. Cred că e rară reacția asta a unui părinte. Păi, cred că e rară. Pentru că majoritatea acționează la impuls, nu? Da, e ceva șocant sau poate e ceva ce nu credeam că al da. meu copil ar fi în stare să facă și atunci primul impuls este să am o reacție, nu știu, agresivă. De ce? De ce? Cum ți-ai permis sau nu te credeam capabil de așa ceva? Da. Astea sunt cele mai frecvente reacții pe care le au sau mai rău, părinții, ce ai poate. făcut, ce ai zis, cum ai putut să faci așa ceva. Sau vine cu pedeapsa imediat și spune, ok, ai făcut asta, nici nu vreau să te mai văd. Am încheiat discuția, nu mai avem ce să discutăm, cu mine ai terminat-o. Da. Asta este destul de des întâlnită.
Da. Mai e și aia cu eu te-am făcut și eu te omor și Asta din câte asta am e văzut, îngrozitoare. din fericire nu se prea mai folosește Slavă azi. Domnului, dacă ne spui tu, care iată vorbești cu atât de mulți... Eu zic că suntem mai bine un pic. Da. Dar modalitatea asta de a reacționa, să știi că o putem activa în toate relațiile, pentru că luăm poate șocuri sau surprize sau informații de genul acesta în toate relațiile, nu doar în cea cu copilul. Și cea mai bună modalitate este de a respira, de a învăța cum să respirăm și cum respirația să fie primul nostru cuvânt. Și în momentul în care noi respirăm, primul lucru pe care îl facem este că ieșim din amigdală și intrăm în cortex prefrontal. Serios, din punct de vedere al științei. Am ieșit din distres și ne putem da seama după câteva respirații că de fapt nu este niciun pericol aici și acum. Nu trebuie să ne apărăm de nimeni, nici într-un caz de copilul nostru. Bun. Și asta e primul factor, cel mai important. Al doilea factor este că în momentul în care tăcem și respirăm și ne uităm la copilul nostru și el vede că stai, mă așteptam să reacționeze cu totul diferit, n-a zis nimic, adică, ce big improvement! Și, pentru că de foarte multe ori, datorită reacției pe care noi o avem, data viitoare copilul nu mai spune. Bun, deci îl încurajăm să nu ne mintă, îl încurajăm să ne spună adevărul printr-o reacție care nu este care nu agresivă, e violentă, cel puțin, da. Care nu zice nici că sunt de acord, nici că nu sunt de acord, zice doar că am nevoie de un pic de pauză să procesez ce mi-ai zis. Bun. Da. Și apoi, a pasul 2, cel mai important lucru pe care eu am nevoie să-l conștientizez este bine că n-a pățit nimic, e aici, viu și nevătămat, da? Și 2, Doamne, bine că mi-a zis. Știi vorba aia din popor? Doamne, bine că mi-a zis. Și cât de greu este, cred eu, să construiești o relație bazată pe încredere cu copilul tău adolescent. Da, adică... Căruia probabil este teamă să vină să-ți spună că este teamă, da. Orice care este... Că trebuie să aibă și el niște limite și își dă seama probabil că mă duc și spun ceva ce iese un pic din bula noastră de rutină și ce știe mama, tata despre mine. Că fac. Iată. Da. Și apoi copilul primește exact opusul la ceea ce am discutat mai înainte, la critică și țipete și reproș, primește acceptare. Primește eu te iubesc, necondiționat, pe tine, ca om, copilul meu, ceea ce nu înseamnă că voi agrea sau voi fi de acord cu lucrurile pe care le faci sau cu comportamentele pe care le ai, dar care nu vor schimba iubirea și susținerea mea față de tine. Și ăsta este probabil cel mai valoros cadou pe care un părinte poate să îl dea un copil. Nu sunt de acord cu ceea ce faci, nu cred că este un lucru bun, nu cred că va duce într-un loc bun, mi-e foarte greu să înțeleg de ce iei această decizie, dar orice ar fi, eu sunt aici și voi fi aici, poți să contezi pe sprijinul meu. Și asta nu schimbă iubirea pe care ți-o port. Exact. Și totuși există semne că adolescentul nostru de acasă suferă în tăcere. Și noi nu le observăm, pentru că mă duc în direcția de răni invizibile, cu ghilimelele de rigoare, și un pic mai încolo în bullying apoi. Cum ne dăm seama că rănile acestea invizibile suferă? Și că suferă în tăcere, asta apare din mai multe motive. Odată apare pentru că, cum am zis mai înainte, nu am o relație cu copilul meu. Dacă n-am o relație cu copilul meu și eu, prin prisma relației pe care o avem, eu știu să-ți citesc mimica. Știu să-ți citesc limbajul non-verbal. Eu doar dacă te cunosc în profunzime știu să spun dacă azi ești trist sau nu. Dacă eu nu te cunosc în profunzime, n-am o relație cu tine în fiecare zi, nu știu despre tine cum arăți când ești trist, cum arăți când ești fericit, pentru că nu povestesc suficient cu tine ca să înțeleg lucrurile acestea, eu n-am cum să văd această distanță. Nu mai știu să citesc semnele. Eu pot să zic foarte ușor, păi e în camera lui, că așa e de obicei, se retrage acolo și se joacă sau face el de ale lui. Nu mai știu să văd dacă s-a retras pentru că de data asta este trist. Că dacă nu am fost atent să observ semnele, nu știu să fac diferența între ele. Deci odată poate să fie din cauza relației.
Și al doilea motiv, uneori, pentru că avem așa de puțină conștientizare față de sine, noi nu ne cunoaștem propriile mecanisme, nu cunoaștem propriile coping-uri și atunci dacă noi, când nu suntem bine, ne deconectăm de noi înșine și ne deconectăm de ceilalți, nu știm să recunoaștem la noi când nu suntem bine și nici nu știm să cerem sprijin celorlalți, here we go. Și copilul va lua exact același model. Și atunci s-ar putea ca eu nici măcar să nu știu că el nu e bine, pentru că eu nu știu nici la mine când nu sunt bine. Nu pot să identific prea bine că nu sunt bine, fiindcă sunt atât de obișnuit să mă gestionez singur, încât eu n-am de unde să știu ce îi se întâmplă și lui, pentru că el mi-a luat copingul meu. Bun. Și atunci sunt și acei doi adulți și ca și cuplu din pat, care amândoi sunt, nu știu, cu cartea lui sau cu telefoanele lui, dar amândoi sunt, știi, ca și în gifurile alea, când se deschid deasupra capului toate gândurile pe care le au de ei, nu și le spun reciproc. Și aia e singurătatea în doi. Am înțeles. Pentru că sunt îngrozită de ce văd la știri destul de des în legătură cu bullying-ul, ce se întâmplă psihologic într-un copil care este victima bullying-ului zi de zi? Dormim despre bullying la școală? Sau între școală. prieteni? Sau... La școală sau între prieteni. Depinde și de vârstă. Păi să-i spunem un copil adolescent. Cam asta văd eu, cel puțin la știri destul de des. Subiecte despre adolescenți care... Da. Efectele bullying-ului sunt aceleași la orice vârstă, doar că cu cât este copilul mai mic, cu atât este mai lipsit de apărare și de instrumente să se apere și atunci efectele sunt mai nocive, pentru că una este să simți un bullying la, nu știu, 8 ani, da, sau la 10 ani sau la 12 ani, față de să simți un bullying la 30, da, pentru că ai altă capacitate de a te apăra. Dar cu cât este mai mic copilul și se simte mai singur sau mai abandonat sau că nu e nimeni să ia apărarea, cu atât efectele vor fi mai nocive. Încep de la zona de respingere, de la zona aceea de deficiență, de e ceva neregulă cu mine, sunt defect, de ce mă respinge lumea, nu sunt suficient de bun, sunt un eșec și așa mai departe. Neîncredere în sine, stimă de sine redusă și, bineînțeles, după aceea toată partea aceea de teamă de abandon, da? În care rămân singur pentru că mi este foarte teamă să intru în orice relație, că există posibilitatea să fiu bullied, da? Respins, agresat și așa mai departe. Și atunci mai bine mă retrag cu totul și nu mai creez relații, pentru că eu am învățat că relațiile sunt periculoase și abuzive, rămân cu răni. Totuși, cum poate un părinte să-și dea seama că are un copil care este agresat, care este bullied, poate zi de zi, dar nu spune când vine acasă? Asta e destul de ușor să știi dacă suntem atenți, sunt niște semne foarte clare pe care să le observăm. Și e foarte important ca ele să fie mai multe, adică să fie din toate categoriile, pentru că dacă e doar un singur simptom, nu e suficient să credem că de acolo e. Că pot fi foarte multe din următoarele simptome pe care eu le spun, dacă ele sunt izolate, pot să fie din cu totul alte motive care nu au legătură cu bullying-ul. Da? Și anume, simptome din categoria fizică, copilul de foarte multe ori acuză dureri, de cap, de burtă, da? Deci stomac, toată partea aceea, tremurat sau zona aceasta de anxietate fizică care se vede în corp. Da? Simptome legate de refuz de a mânca, refuz de a dormi sau refuz de a se trezi, refuz de a mai merge la școală, refuz de a mai merge la activitatea respectivă, refuz de a face orice, intrăm în a treia categorie, nu mai am plac de nimic, da? Refuz de a mai intra în orice activitate care aduce plăcere, bucurie. Nu-i mai face plăcere nimic, da? Nimic nu-i mai aduce bucurie. Da? Deci e foarte important să fie din toate categoriile câteva, ca să putem să zicem că se întâmplă ceva într-un mod sever. Pentru că, de exemplu, dacă acuză durere de burtă sau are ceva probleme cu stomacelul și așa, poate să fie anxietate legată de un examen, de ceva important, emoții, pot fi alte lucruri, neapărat că a fost bullied.
poate să fie frică legată de altceva. Dacă nu mai vrea să se ducă o activitate, poate să fie prin faptul că e prea greu și refuză să se ducă pentru că nu știe că să facă față disconfortului și se simte necorespunzător, are nevoie de ajutor să se ducă. Da? Deci pot fi foarte multe motive pentru care există refuz sau există simptome la un copil. Important este să le putem verifica și să vedem cu ce au legătură. Păi e bine că, uite, ne-ai spus tu și acum știm care sunt categoriile și putem să le identificăm mai ușor. Da. Dar ce ne facem dacă propriul copil este agresorul? Dacă este cel care face acest bullying? Da. Ce întrebare bună, că da, cred că este foarte valoros să ne uităm și din această perspectivă. Și știi, am zis recent asta într-o altă întâlnire, că nu există bullying la copii, unul prelungit, de cele mai multe ori dacă nu există o scenă, niște protagoniști și niște spectatori. Atunci prinde bullying-ul amploare. Știi, bullying-ul nu prea poate să fie unul prelungit, la copii mai ales, dar se manifestă după aceea și la adulți. Izolat. Un copil care se comportă necorespunzător se va comporta în mai multe medii și cu mai multe persoane, cu mai mulți copii, va fi, nu știu, lipsit de respect sau de empatie, amândouă la un loc, în mai multe contexte, nu cu un singur copil. Și de cele mai multe ori, bullying-ul prinde amploare când nu intervine nimeni și atunci agresorul primește foarte multă putere din acest lucru și foarte multă încurajare să facă asta pe viitor. De aceea, una dintre cele mai bune strategii pentru bullying este intervenția în primele 5 secunde. Dacă intervine cineva în primele secunde, să scoată copilul de acolo, să spună o replică, să facă o glumă, să zică ceva, bullying-ul se oprește imediat, că nu mai are scenă, nu mai are participanți. Da? Și atunci e unul dintre cele mai importante lucruri, dar ca să ne întoarcem la cum observăm, sunt aceste două lucruri, e lipsă de empatie și lipsă de respect față de celălalt, bineînțeles lipsă de limite, nu are limite copilul respectiv, emoționale, fizice, ți invadează spațiul și așa mai departe. Și de cele mai multe ori un copil care este bully, e de fapt invers. Eu nu am văzut în experiența mea de specialist sau în tot ce am citit eu până acum legat de asta, nu am văzut un copil care să fie bully, care să nu fie bullied la rândul lui și de cele mai multe ori acasă. Asta era următoarea mea întrebare. E incredibil cum răspunzi așa, fără să știi ce urmează. Chiar vreau să te întreb că de multe ori, știi cum spunem acasă, măi, l-am văzut pe colegul ăsta al băiatului meu și e agresiv, e îngrozitor. E clar că așa sunt părinții lui acasă. Sau da, că a văzut acasă. Da. Acum, și chiar asta era întrebarea mea. Acum, nu e întotdeauna la fel de clar sau atât de clar, pentru că și bullying-ul ăsta are diverse forme. Știi, poți să îl agresezi pe cineva foarte ușor prin a fi arogant. Știi? Pentru că poziția pe care tu o ai acolo și te uiți la celălalt aici, îl faci, de exemplu, îl faci să se simtă prost. Dar prost, cuvântul per se, prin modalitatea în care tu te poziționezi. Deci nu trebuie să fie neapărat agresiv cineva cu el fizic, dar modalitatea în care îi se vorbește copilului, din aroganță, dintr-o putere de sus, da, îl face și pe copil după aceea relațiile pe care le are să se comporte așa. Tot. Da. Că aroganța ce este? O lipsă de respect și o lipsă de empatie. Eu știu mai bine și îți arăt cum și tu vorbești cu mine când zic eu și cum zic eu, că dacă nu, la mine este puterea. Bun. Wow. Dar și atunci copilul poate deveni bully și prin metodele acestea. Nu trebuie neapărat să fie agresat fizic. Bun, deci dacă aude asta acasă și vede asta acasă, de exemplu... Păi da. După aceea, modalitatea în care își vorbesc părinții unul altuia. Nu este un model pe care îl va prelua și copilul, chiar dacă nu îi se vorbește copilului așa. Da, eu vreau să terminăm în forță și mai am o întrebare, două, dar nici măcar nu te aștepți să trecem așa din... A fost așa apăsător, știi? Și acum te întreb așa. Gelozia este dovadă de iubire? Nu, niciodată. Nu este. Nu, niciodată. Gelozia este o formă de posesie,
Este o formă de neîncredere, este o formă de putere și este o formă de anxietate. Bun. Și totuși ce răni emoționale stau în spatele geloziei, hai să zicem, excesive? Fix astea despre care am discutat, dar să fie foarte clar, nicio formă de gelozie nu este acceptată, pentru că și ea se poate duce foarte ușor în abuz, da? Și sunt fix aceste motive. Este o neîncredere a celuilalt în el însuși, care se manifestă așa. Este o anxietate foarte puternică legată de pierderea celuilalt, care se manifestă așa. Este o anxietate foarte puternică a celui care o manifestă, dar care este camuflată prin posesie și furie, mai ales la bărbați, da? Prin partea aceasta de intruziune și de control, da, ei nu-și dau seama că e anxietate. Bărbații foarte, foarte greu își dau seama că e anxietate, pentru că ei o camuflează în furie. Furie e mai ușor de simțit decât anxietatea. Deci eu nu sunt anxios, dar mie nu mi-e frică. E o lipsă de respect. Și hai să vedem cam ce emoții pot fi acolo. Ce se ascunde în Da, spatele? furie. Și sub furie ce ar fi? Știi că furia așa mai la suprafață e o emoție care îți dă doar putere să faci ceva, dar ce vrea furia să acopere, să rezolve? Ce e de desubt? Ce e de desubt acolo? Păi teama de a pierde. Ce? Relația. Și de ce dacă devin gelos sau devin posesiv sau manifest controlul, asta o să mă ajute să păstrez relația? Nu mă ajută să păstrez relația, mă ajută să camuflez eu anxietate, mă simt mai în putere și mai în control. Nu-l face pe celălalt să stea mai mult. Dipotrivă. În schimb, apropo de gelozie, ce este important este ca eu să învăț să spun care sunt limitele mele, care sunt limitele pe care eu sunt dispus să le accept într-o relație. Aia nu e gelozie. Aia este o conversație important de avut. Uite, pentru mine nu este în regulă că atunci când suntem într-o relație, care din punctul meu de vedere e clar că este exclusivă, tu în weekenduri să te duci în club cu fetele. Nu sunt ok cu asta. Nu este un punct pe care eu aș putea să-l accept. Pot să înțeleg faptul că ești cu fetele la o cafea, ești cu fetele la un brunch, te duci cu fetele la un retreat de yoga sau ce vreți voi. Mai există câte o petrecere de burlăcițe sau ce-o fi. Dar on a regular basis, weekendurile tu să ți le petreci în cluburi sau să te duci cu fetele la party-uri, nu, asta cred că este normal să facem împreună. Bun. Atunci aia nu este gelozie. Ăla este un reper al unei relații sănătoase și este foarte important ca eu să-l comunic așa. Am înțeles. La fel cum pot să fie și celelalte lucruri, că unde mai apar geloziile e la partea aceasta în care avem un atașament diferit în privința timpului petrecut împreună. Unul vrea mai mult, unul vrea mai puțin. Și de foarte multe ori cel care vrea mai mult e și cel care de multe ori devine gelos sau devine posesiv. Da? Aici este foarte important să conștientizezi asta. Bun, hai că am văzut de mai multe ori că se întâmplă că tu vrei mai mult să ieși cu băieții, să te duci la sport, să petrești timp singuri și eu mă simt într-o situație în care primesc foarte puțin. Pentru mine e prea puțin. Nu sunt ok cu atât de puțin. Și am observat că în momentul în care tu faci toate lucrurile astea și dintr-un weekend întreg, nouă ne mai rămân 2 ore, eu mă simt foarte frustrată. Nu pot cu atât de puțin într-o relație. Așa, hai să discutăm un pic despre asta și să vedem dacă le putem așeza un pic diferit. Hai să ne facem programul de dinainte, nu știu, de miercurea, joia, să știi că eu chiar am discuțiile astea pe canapea, adică ți le spun direct de pe canapea, din cuplurile cu care lucrez. Da? Hai să avem un program de dinainte, un plan, în care ne spunem reciproc. Tu vii și îmi spui mie, vezi că sâmbătă seara eu am poker cu băieții. Bine că mi-ai zis, mă duc și eu cu fetele la o cină. Perfect! Și ne vedem înapoi acasă, agrem și la ce oră. Da? Nu la 6 dimineața. Aia nu mai e relație de cuplu. Așa e. Da? Și mai putem discuta și duminică eu aș vrea să mă duc hiking. Nu e neapărat activitatea mea preferată. Pot să dau skip de data asta? Ok, bine, dar măcar o dată pe lună aș vrea să vii cu mine. Ok, bun. Atunci tu te duci hiking duminică, eu stau și citesc. Că mie îmi place foarte mult să fac asta. Sau mă duc la spa. Awesome! Da, sâmbătă ne petrecem împreună, dacă duminica am agreat cu să avem program diferit. Și atunci nu avem motive pentru care să devenim posesivi, pentru că am agreat cum vom face. Și am agreat pe bază de respect și de iubire unul față de celălalt, dar și de empatie.
și în continuare ne suplinim nevoile unul celuilalt. Bogdan, îți spun sincer că te-aș mai asculta încă 2 ore, minim. Sunt foarte fericită de alegerea mea și de alegerea ta, că ai acceptat să vii la mine în podcast și vreau să-ți mulțumesc încă o dată pentru asta. Cu drag. Și altă dată. Da, neapărat. Iar vouă, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un comentariu și să stați pe aproape pentru că mai urmează și alte episoade Glow by Ramona Podcast.